Păcatul este fără de lege. Cu alte cuvinte, păcatul este eșecul de a face ceea ce știm că este bine înaintea lui Dumnezeu. Păcatul înseamnă a greși ținta. Este eșecul de a face ceea ce știm că este bine. Unde a avut loc primul păcat? Primul păcat a avut loc în cer atunci când Lucifer, căpetenia îngerilor, a răvit locul lui Dumnezeu pe care îl ocupa Dumnezeu, fapt care i-a atras izbunirea din cer, devenind sub numele de Satan. Ca fapt divers putem să citim în Isaia 14, de la versetul 12 la versetul 15. Cum a pătruns păcatul în lume? Păcatul a pătruns în Adam atunci când acesta a mâncat din fructul oprit din grădina Edenului. De ce a îngăduit Dumnezeu păcatului să pătrungă în lume? Dumnezeu a creat pe om cu agent liber moral. A creat capacitatea de a alege între bine și rău. Desigur, dorința lui Dumnezeu a fost aceea ca omul de bunăvoie să aleagă binele. Dar din moment ce o ființă a fost creată cu capacitatea de a opta între bine și rău, el din ofici avea puterea de a alege și rău. Ce s-ar fi întâmplat cu Adam în realitate dacă nu ar fi păcătuit? Adam ar fi putut să se bucure în continuare în grădina Edenului de bucurie, de pace, de fericire alături de Dumnezeu. Cum i-a afectat păcatul lui Adam pe copiii lui? Păcatul Adam i-a afectat pe copiii lui în felul următor, pentru că natura sa păcătoasă a fost transmisă tuturor urmașilor săi. Înseamnă aceasta că toți ne naștem pe lumea aceasta păcătoși datorită păcatului lui Adam? Da, Adam nu putea da naștere decât la niște copii păcătoși, îngețați pe propria sa natură. De exemplu, orice copil trebuie învățat să facă bine, de când răul știe să facă de când se naște în pântecele Maicii sale, așa cum spunem în Psalmul 51, versetul 5. Să luăm, de exemplu, eu știu, o gospodină care are acasă, eu știu, o formă de tort și care ea va turna acolo un aluat pe care trebuie să dea o formă. La început, acea formă poate să fie cumva foarte bună, dar de greșeală, o scapă jos sau o crește, acele, eu știu, obiecte pe care le face, acele prăjituri, va purta urmele căderii sau, eu știu, lovirii. E drept ca natura păcătoasă a lui Adam să ne fie transmisă tuturor? Adam a acționat în calitate de reprezentant al întregii omenii. Din moment ce și noi suntem agenți liberi morali, și noi puteam opta alege răul, așa cum a făcut Adam. Deci nu avem nicio dezvinovățire că noi nu făceam ceea ce a făcut Adam. Și eu îți mulțumesc pentru întrebările adresate și vă mulțumesc și vouă că mi-ați ascultat pe noi doi. Amin.